Salut, eu sunt Andrei și bine v-am găsit în primul episod din City Card Living. E un joc destul de frumos, după părerea mea. Și da, hai să începem. Sunt pe acesta, level 1. Să înceapă jocul. Ok, aici am semnalizat. Nu semnalizat. Ar fi mai ușor de... Pe acum am înțeles. Oh, super, ce mă pot... ce dau eu. Așa. Dar nu sunt mașini, nu sunt nicio mașină pe aici. Nu sunt pe nicio mașină. Ok. Deja am învățat cum să joc jocul ăsta, frate. Stai. S-a bățit cumva. Nu, dar pare bățitul. Da, mă, se bățește! E destul de greu de jucat. Asta trebuie să știi să
Cam atât a fost cu acest episod, ne vedem data viitoare.